No, bine, m-am găsit la un nou episod cu Deceit. V-am promis că o să fac un nou episod cu Deceit. Bă, dacă vă întrebați pentru ăștia care nu v-a răspuns la întrebare de ce fac gaming și nu mai fac muzică, faza e că trebuie să-mi cumpăr deja placă video, să-mi cumpăr una să zboare și să mai cumpăr un microfon. Și după o să revenim înapoi cu piesele în forță și o să facem și gaming dacă văd că vă place. Hai bă să ne jucăm. Bă, uitați, spărusă, la România nu, uitați. Dar mă duc pe engleză dacă asta, că poate mai înțeleg și eu ceva. Să vedem, intră prietenii cu mine în joc sau le dau 5 secunde. Au trecut deja. Dar Nico a intrat, prietenii. You have a... Nu, că vreau să fiu infectat. Stai să vedem ce pe aici. Urcolac. Nu-mi bag pe Yeti sau? Nu că pe experiment mă bag. Eu. Sper să mă auziți bine, pentru că înregistrez cu microfon de la căști. Și se aude și n-am cum să fac piese pe asta. Azilul. Asta e pe română? Da, e pe română. Ok. Bă, revin imediat să mă duc să-mi iau suc. Nu mă omorâți că vă fut în limbă. Revenit. Sunt infectat? Oho! Sau... Așa, am revenit. Bă, sunt infectat sau... Nu. Uitați infectatul. Dar de ce nu putem să-l omorâm dacă e infectat? Hai, că n-a nicio țântă. Ce e, mă? A, pizdă. Nu, dar de ce mă omor? Stai să beau un pic de suc ca să mă ăsta, că nu mă enervez degeaba. Și apoi nu-i bine. Să înceapă jocul. Eu sunt infectatul! Nu, dar de ce? Aia. Băi, pizdelor, unde sunteți? Vedeam eu. M-am speriat. M-am transformat în infector. Eu! Prinde! Aia, tată, l-am... Cum îl prind? L-am prins. Jos. Nu că place să mă ăsta. Pot să vorbesc. Pot să vorbesc. Aveți încredere în mine. Eu nu sunt infectat. Și aici-i. Ce dracu? Unde ești? Să te pap. Mă, unde să știam? Aha. Băi, dar unde merg prostul dracu? Futu-te în gât. O știu că-s infectat. Nu-i nicio problemă. Dar de ce nu mai are să mă transform? Ce pizdă, dar tu te crești macher cum mă omorât iară. Mă, omule! Dar nu mă salvează nimeni.
Mulțumesc. L omorâși pe lap. Fain. Lava și în pulă. Sac mai dic, toată lumea. Vreau să mă transform, frate, vreau. Trebuie să... Eu-i văd. Trebuie cumva să-i aștept după colț. Revenirea puterilor. Som. Te dracu. Că revenirea puterilor. Tu pe aici ești pizdă. Unde fugi? M-a omorât, de ce? Selectează, vreau să mă aici, acolo. Mă transform înapoi, că văd că nu-i place la asta să fie om. Vreau înapoi. Da mă, pizdă. Da, stai că ăsta nu-i cu mine. Fine. Mă. Așa zic eu. Ăsta sigur e infectat. Nu, ăsta e infectat. Care e level mare. S-ar putea să fie infectat. Mă, eu sincer vreau să fiu infectat. Na, nu. Vai, te doare spatele. Jum. Hello. Guys, I start what I need to do. Ia, știu ce zici, mă. Dar tu de ce mai omorâ, mă, pizdă? Vai, că dau un pumn. Nu, că aici, știți, ne putem omorâ așa. Kang este suspicios. Kang. Care Kang? Nu știu care-i. Well, the objectives are broken, but like they aren't drinking blood. Yes, drinking blood, suck my dick. This is 8. Okay, 50. Taci, bă, dracu. All the objectives are broken, but they're not drinking blood. Nu o să trec pe acolo. Nu o să trec. Nu vreau. Sau să sar peste. Nu o să ating așa ceva în viața mea. Revenirea puterii. S-a transformat în spatele meu. Mă, pizdă. Ai. Pă, ăsta... Servus. Hei. Cică, e mult la daune. Nu, nimic, suie-te pe bine, mă. Opa, ia uitați, băieți, ce are aici. Frică. Știi mie, frate. Auzi. Mă omorâ și pe mine. Lua așa.
E și întuneric, mă. Oh! Hai, dați pizdelor. O să stau aici doar. O să-l aștept să vină, doar. Dar el o să apese, mă, și mă omoară, mă, dacă apase eliminat în... Hopa, se întunecă. Vine. Nu vine. Vine. Tăceți. Taci, mă. Ia să vedem. Bă, nu, eu trebuia să fiu acolo, da. Lăsați că am prea... You date. Dar de ce... De ce am... Ha, să am sus pula, că din cauza ta am murit. Tu ce dracu. Cam atât și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Stați, le zic ceva la ăștia. Mă sugeți în pulă, suck my dick, you, suck my dick, all. I am Romania, cel mai șmecher Romania, contra Portugalia, 300-0. Ciao. Mă sugi în pulă. Cam atât a fost și cu acest episod. Dacă vă place, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe și 20 de like-uri să strângem la acest episod.